Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Hai să vedem. Ok, a început citirea. La baza pachetului avem regele de monede, 10 de spade și regina de spade. Da, o luptă aici între două personaje. Poate să fie și un sfârșit destul de complicat, aș zice eu. E ca și cum regina asta de spade, înțeleaptă fiind, a înțeles că ceva nu mai funcționează, da? Și ca și cum a dat verdictul că e gata. Regele de monede, o conexiune aici și cu o zodie de pământ, simt eu, Taur, Fecioară, Capricorn, dar este o perioadă în care văd că te concentrezi foarte mult pe partea materială a lucrurilor, pe partea practică. Este de asemenea o perioadă în care te concentrezi foarte mult și pe un proiect important, pe banii tăi, pe sufletul tău. E ceva aici de care tu ai nevoie, cumva ai nevoie de o siguranță, ai nevoie de ceva palpabil. Mai simt o perioadă de abundență pentru tine, dar și o perioadă în care începi să vezi parcă lucrurile diferit. Da? Simt aici energia unui bărbat care are un rol foarte, foarte important în viața ta. Poate să fie un prieten, poate să fie cineva din familie. În plan personal, în momentul de față, avem un 4 de bâte. Deci în plan personal văd că te bucuri de ceva anume. 4 de bâte, uite, poate să însemne și o petrecere la care mergi. Tot 4 de bâte poate să reprezinte și foarte multă pasiune, da? Pe care tu o ai împreună cu cineva. Perioada în care petreci, celebrezi. Și tot 4 ăsta de bâte, uite, poate să reprezinte și o primă victorie pe care o ai. Poate pentru unii aveți o sărbătoare în familie, în cercul de prieteni. Apoi avem 2-ul de cupe, deci o întâlnire de suflet, o întâlnire cu o persoană dragă ție, o discuție de la suflet la suflet. Tot pentru tine văd aici un fel de înțelegere pe care o faci împreună cu o persoană foarte apropiată de inima ta. Cineva e ca și cum îți transmite aici, nu știu, o melodie de dragoste. Poate discutăm și despre niște declarații din astea destul de romantice. Ia să vedem noi 4 de bâte, ce zice. Nouă de bâte, 2 de monede. Da, e o persoană aici ușor temătoare. E o persoană temătoare privind sfera materială, privind ceva care nu e sigur. Parcă e cineva care tot stă și jonglează între două situații, două experiențe, două lucruri diferite. E un personaj care, uite, poate să fie cumva pus la colț. Hai să vedem 2 de cupe. Temperanță, o conexiune cu un săgetător. Acum, tot pentru tine, uite, poate să fie vorba și despre o perioadă așa în care cineva vrea să se împace cu tine, cineva vrea să reia legătura cu tine. Uite, avem din nou regele ăsta de monede și cu îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. Cineva care se gândește să se întâlnească cu tine, cineva care își dorește să te cunoască poate mai bine. Cavalerul de monede. Uite, e cineva care ți aduce un pachet, un colet, poate e cineva care își dorește să se apropie de tine. Dar pentru unii simt aici că e vorba de un prieten, dar în același timp văd eu o persoană foarte calculată, foarte liniștită, foarte sigură pe ea. Și avem 9 de monede și 6 de bâte. Deci poate are legătură și cu niște bani pe care îi primești. 10 de bâte.
Și uite, văd aici că e ca un fel de apăsare pe care o simți. 10 de bâte, uite, poate să însemne și un moment în care ești foarte încărcat aici, cu tot felul de lucruri. Poate să însemne și oarecare oboseală pe care eu o simt. 5 de bâte, da? Uite, poate să fie aici un fel de ceartă, discuție în contradictoriu, doar că, repet, persoana asta vine cu gânduri calme, doar că până la urmă, uite, se lasă cu un fel de ceartă. E ca și cum nu vă înțelegeți aici, să gătiți ceva, să faceți ceva, dar pentru unii are legătură și cu așteptare foarte puternică. Împărăteasa, o conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. Uite, împărăteasa poate să reprezinte și o veste importantă pe care o primești de la o femeie. Este o femeie cu o influență mare asupra ta, fie că discutăm despre o șefă, o femeie din familie, o persoană dragă sufletului tău. Mai vreau o carte. Nebunul. Poate să fie și o reacție exagerată a unei persoane dragi. Nebunul, pentru unii, poate să reprezintă și o revoltă a cuiva. Deci e cineva care se revoltă. Pot fi și niște secrete care se află. Mai vreau o carte. Și o întâlnire aici, uite, cu noroc, totuși, o întâlnire cu noroc pentru tine. Avem norocul, dragostea și femeia. Ei, uite, dacă ești femeie, poate să fie și un noroc în dragoste pe care îl ai fix atunci când te aștepți mai puțin. E ca și cum te afli aici într-un moment în care simți că nu mai poți, nu știu, te simți obosit sau obosită, simți că ceva nu e ok și fix atunci apare dragoste. Hai să vedem în continuare. Asul de cupe avem aici, da? O bucurie. Un nou început, o eliberare, o veste bună. Asul de cupe, bineînțeles, poate să reprezinte și un proiect creativ, dar poate să reprezinte și startul unei perioade în care tu îți dorești foarte multă liniște. Hai să vedem în continuare și avem așa, valetul de foc. Un nou mod de a acționa. Uite, poate să fie și o veste bună pe care o primești din punct de vedere profesional. Pentru alții, văd aici o deblocare financiară sau un fel de petrecere la muncă, un fel de activitate nouă. Poate aveți o pasiune și vreți să vă investiți timp, bani și energie acolo. Pentru unii poate să apară și un personaj prin intermediul locului de muncă. Ia să vedem. Ce e cu asul de cupe? E ceva valoros, e ceva nobil. Luna, da. Multe iluzii. Da? Poate să fie vorba aici și despre ceva ce funcționează mult mai bine decât te aștepți, dar văd și o oarecare teamă pe care tu o simți. Mai vreau o carte. Și avem așa, 6 de bâte, pajul de spade. Șase de bâte, pajul de spade. O persoană curioasă care, uite, îți dă o veste bună. Ceva ce stârnește curiozitatea. Dar uite, a ieșit și asul de monede, deci e vorba de două lucruri noi, două proiecte noi, oameni noi, uite și asul de bâte. Da, eu cred aici că are legătură cu o schimbare bruscă, da, în fața căreia cumva e nevoie să te deschizi. Ia să vedem valetul de bâte ce spune. Și avem așa, 10 de monede, 8 de cupe. Reușești să dai la spate ceva, să alungi ceva, să lași ceva în urma ta. Tot pentru tine poate să fie vorba aici și despre faptul că
nu știu, renunți la ceva ce aveai planificat personal, tocmai pentru a rezolva această situație. Da, iar îmi apare totuși cavalerul de bâte, care vorbește despre pasiune totuși. 7 de monede. Deci, uite, e o veste bună legată de o așteptare, legată de o moștenire, o sumă de bani, ceva ce aștepți tu de mai mult timp. Mai vreau o carte. Nouă de monede. Da, deci dacă aștepți bani, să știi că aceștia vin. 9 de monede înseamnă și foarte multă încredere în tine pe care o ai, foarte multă stabilitate din punct de vedere material. Ia să vedem. E clar, aici niște vești bune care apar. Gânditorul și căsătoria. Păi, dragilor, aici parcă se întrepătrund aspectele, da? Viața profesională cu viața privată. Cineva aici care are gânduri de căsătorie, cineva care are gânduri în legătură cu o relație serioasă. Fidelitate și speranță. Cineva care speră aici să rămâneți prieteni, cineva care speră să îi fiți alături, cineva care speră să îl ajutați sau să o ajutați. Surpriza, mesagerul de aer. Surpriza aici are legătură cu un personaj foarte hotărât, cineva care vine către tine cu viteza luminii, e foarte hotărât, vrea acum ceva de la tine, poate să fie și o persoană mai impulsivă din fire, mai ascuțită la limbă și apoi avem 9 de cupe. Ei, surpriza e cineva care reacționează într-un mod ciudat în legătură cu emoțiile tale sau cineva care își arată emoțiile mult mai puternic față de cum ai făcut-o, față de cum a făcut-o până acum. Dar poate avea legătură și cu un fel de, un fel de dragoste la prima vedere. Niște emoții pe care cineva le are când te întâlnește. Mesagerul de aer. Și avem așa, moartea și 10 de cupe, o legătură cu o zodie de apă, da? Uite, un scorpion. Aici ce văd eu? E cineva care ia o decizie bruscă, da? Sau ceva ce se rezolvă brusc, legat de o casă, legat de familie, legat de viața ta. Poate cineva din familia ta care ia o decizie bruscă, dar în alte cazuri văd un personaj foarte hotărât aici, pe ideea de colaborare, contract, căsătorie. Ia să vedem 9 de cupe ce spune. Regele de bâte, pajul de cupe, împăratul. O conexiune cu zodia berbec, leu, săgetător. Dragilor, aici ai un personaj foarte hotărât. Văd o parte masculină, dar e foarte, foarte hotărât omul ăsta. Poate să fie o persoană sinceră la suflet, da? Doar că e o persoană mai rigidă în același timp din punct de vedere mental și de asemenea poate să fie cineva care cumva nu are răbdare. Mai văd și o bucurie mare aici, legată de un copil, legată de o persoană mai tânără. Dar uite, e o persoană foarte hotărâtă. Mai vreau o carte. Magicianul. Niște planuri. Poate să fie cineva, nu știu, care îți face o surpriză sau cineva care încearcă să te convingă de un anumit lucru, cineva care are vorbele la el, cuvintele la el sau la ea. Dar, repet, e un personaj foarte hotărât aici. Și surpriza poate să fie și un drum pe care cineva îl face sau o decizie bruscă a cuiva. Și uite, avem 6 de monede, 2 de spade. Deci e ceva legat și de bani. Dar și de un adevăr. Ia să vedem noi. Ce o să te mire în toată povestea asta?
O bucurie neașteptată și un bărbat. Deci cineva care reacționează așa într-un mod neașteptat, într-un mod dur. E vorba de un bărbat stabil financiar, dar parcă e cineva care, nu știu, te vede și a și pus ochii pe tine. Uite, avem vizita, deci cineva care îți vine în vizită. Sau o întâlnire pe care o ai cu cineva și în cadrul acestei întâlniri se produce chimia, se produce atracția. Dar e clar aici cineva care are emoții. Asta e surpriza. Și avem și un bărbat matur, deci e un personaj aici cu experiențe de viață. Avem casa. Deci un personaj foarte hotărât. Pentru unii poate să fie cineva din casă, din familie, dar e și o surpriză mare legată de bani, legată de o pierdere, un câștig în același timp. Da, am întrebat totuși care e surpriza în toată povestea asta și mi-apare un drum pe care îl faci. Uite, cu minciuni. Un drum pe care îl faci spre un lăcaș sfânt, la o zi de sărbătoare, o zi mare. Da? Doar că e o persoană care a mințit aici sau minte și posibil ca persoana asta, uite, să se termine cu minciunile. Ia să vedem, uite, voi lua niște mesaje dintr-un oracol special. Oracolul momentelor mistice. Ia să vedem. Eva avem. Eva, prima femeie. Esența vieții avem aici. Deci e vorba de feminitatea ta, e vorba de a te iubi, e vorba de a-ți pune oarecum și niște spini, ca acum, na. Ești despre frumusețea ta. Uite, avem un cadou pe care îl primești și avem călătorie. Deci poate să fie o surpriză la un drum. În cadrul acestei călătorii, să zic așa, tu afli niște secrete, afli niște informații care sunt extrem de prețioase. Arta seducției avem, atenție, și transformare. Și cineva care vrea să te cucerească sau poate chiar tu reușești să atragi pe cineva atunci când te aștepți mai puțin. Grădina roșie. Sub umbrela mea. Zile însorite. Deși cineva care, uite, vrea să te protejeze. Și avem iubirea sirenei. Deci poate să fie ca un fel de personaj aici care e din altă lume. Cumva sunteți din lumi diferite. O plimbare la o vreme de seară și un moment romantic simt eu să-ți transmit. Și ceva ce se întâmplă aici la o vreme de seară, dar e un moment mai romantic, mai special. Da, uite, e un personaj aici, nu știu, e un poet, e un artist. Din nou avem cadoul, e ca și cum tu în urma acestei călătorii afli ceva. Uite, abracadabra, ceva care se întâmplă ca prin magie. Ceva care se întâmplă ca prin magie, parcă e o altă lume, simt eu să-ți spun. Da, hai să vedem acum ce spune tarotul meu în încheiere. A ieșit mesajul. Da? O persoană supărată, văd aici o persoană care e retrasă, stă mai mult singur sau singură, are probleme financiare sau probleme de încredere în sine, probleme de sănătate. Și avem aici casă străină și gelozie, deci e ceva legat și de o persoană geloasă. Da? Persoană care e geloasă.
Și avem scrisoare și invitație. Cineva care te invită undeva, cineva care îți dă o veste. Și e o persoană care vrea să te revadă, dar e un prieten sincer, e o persoană cu gânduri serioase. Ceva care poate explodează și deodată vine și îți spune ce are pe suflet. Și e ceva ce o să-ți aducă foarte multă bucurie, foarte multă împlinire. Că e și despre niște piedici, da, care se duc. Bun, parcă ceva legat de o petrecere, o adunare de oameni. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.